Bună dimineața din China! Suntem în China, suntem în lobby-ul hotelului, adică suntem la etaj pentru că la filmentul se iasă din cameră. Dar uitați-vă ce view avem aici, cum se văd toate clădirile, acolo sunt mașinile, stați așa să mut camera. Deci e super tare! Uitați-vă câte clădiri înalte sunt. Astăzi o să mergeți cu noi să vedem ce se mai întâmplă pe aici prin China, ce mâncăm, ce facem. O să fie chiar tare. Uitați-vă cum arată liftul, cât de mișmecherie, are oglindă și așa tare. Vă arăt și camera de hotel mai târziu, dar haideți să mergem afară acum. A venit și Mițu între timp, după ce și-a uitat geaca sus. E nebunie. Și acum așteptăm taxiul. Să vedeți cum este taxiul. Nu ne bagă nimeni în seamă. Le spunem bună ziua, vă, salutare, hello. Ce ai, mă? Și nu vorbește nimeni cu noi. Bă, la taxiul nimeni. Bă, cred că am schimbat vreo 3-4 taxiuri și nu ne-a salutat nimeni. A venit taxiul, ăsta este. Hai că mă duc pe partea aia. Hai să vedem dacă ne salută. Hai, ia. Hello. Primul care a zis hello. Uite unde ne-a adus Ceanu. Băi, cât de tare e. Da. Ne-a adus aici Ne-a adus Ceanu într-o zonă, bă, băiatule, bă. Deci, fiți atenți, deja la prima uitare, uitați-vă ce sunt chestiile astea aici. Da, stai așa să întorcem. Deci avem aici ceva fructe pe băți. Deci avem mere pe băți, nu mere pe băți. După care, honey. Uitați-vă aici ce avem. Oh my god, cum arată. Chestii băgate aici, cocos de la natural. O să facem un vlog în care testăm asta la un moment dat. Da, neapărat, nu există. Bro, e prea tare. Ia uite ce filmează fata aici. Da, mă, da, filmează și non-stop. Era doamnă gen 50-60 de ani. Și e super tare strada asta. Pe unde am venit, o să mergem la un restaurant să mâncăm. Îți place? Da, da, îmi place maxim. Ce ai, mă, frate? Ce înseamnă, mă, să fii cu cineva care știe locația, frate? Care știe locațiile, adică nu poate. Să vedeți ce e înăuntru, când intrăm înăuntru după ce terminăm pietonarea asta. Se termină tot? Ia uitați-vă cum arată casele din zona asta. Ce ai, mă, nu e nebunie pe chat, nu există. Și toată lumea folosește TikTok în China. E al lor, n-ai să faci. Ia vedeți unde am ajuns, de fapt, acum. Acolo este anul șarpelui, din câte am înțeles. Ah, da, vine anul șarpelui și de-aia e șarpele. Da. Wow, uitați-vă câtă lume e și e ora 2 luni. Nu e luni azi. E joi. Miercuri sau joi. Uitați-vă câtă lume. E ziua Crăciunului azi. Da, mă, da, e de Crăciun, de-aia poate e lume multă. Da, azi este Crăciunul când filmăm noi. Da, Crăciunul 5 Gang. Crăciunul 5 Gang. Mamă, uite ce tare e aici. Oh my god, ce frumos. Ia uitați-vă câtă lume este la coadă pentru aur. Scrie acolo sus gold. Ce e aici, mă, cel nu iaurt gratis? Se dau linguri gratis, frate. Nu crezi? Hai și noi! Da. Hai că da. Poate chiar era gratis. Da, poate era gratis și noi nu stăm. Dar toată lumea în China se filmează și au selfie stick-uri. Da, toți. Toți au selfie stick-uri. Da, nu știu. Poate și aici se dă ceva gratis. În apa asta sunt și pești, dar mai greu să-i vedem. Și am văzut și mulți cu Insta 360. Ia, mă, ia să vedem. Ceanule, ce ne dai aici? Hai să vedem. Doamne, știu. E ceai, apropo. Mamă, ce dulce. Mamă, e tare rău de tot. Deci uitați-vă în spate ce avem, numai ceaiuri din astea. Nice. Dar cred că e ceva ceai de cireș, dar sună ciudat ceai de cireș. What is this? Raspberry. Ok, smeură. Wow, dude. Asta e bun? Mamă, ce aromat e, zici că e suc. Și ia vedeți unde am venit. Bam, la un templu din asta. Da, mă, ce rasule că e tot în construcție pe aici, că în stânga cred că se vedea frumos. Ia fiți atenți aici, așa cred că pun ei lumânările. Deci au foc acolo și sunt niște bețișoare așa. Plecat al meu. Mă, e numărul 1. Da, mă, da, e ce trebuie, mamă. E numărul 1. This is the price? Price, 2500. Adică 300 de euro, cam așa, 1500 de lei. Ia cât de greu. E ușor? Cred că are mai mult de 7 kg. Thank you. Uitați-vă, vă rog frumos, cât este mango, frate, deci e imens. E imens. 25 de ieni. Ia să vedem, ia. Very nice. Cred că devine schimbat ăla. E bun? E bun rău, e foarte bun. Mamă, ce bun este! Ia, mă, Ceanule, ce îmi zici, frate, să beau aici? Ești nebun? Ia. Ce e asta, mă, brotherilor? Agită, că e de capră ăsta. Ok. Bă, ăsta e iaurt de iepure, mă. Bă, e tare! Cum ai beau pe ăsta cu paiul? E tare! E iaurt bătut. E dulce! E dulce? Da, e dulce! Bro, e dulce! E de iepure! Și că iaurt grecesc. E grecesc, cu zahăr. Ia vedeți ce am luat. E mierea asta. Da, mă, da, vrei să iau eu primul? Da, ia tu primul. Hai, dă-mi. Ia fiți atenți ce avem aici, căpșunică din asta glazurată, ești nebun. Uitați-vă cum arată prima, mă risc eu să o iau. Hai să vedem, 3, 2, 1. E dulce? Nu cred. Se mestecă greu rău. E foarte dulce. Bă,
E dulce rău de tot, nu am luat de sus așa unde era și aia întărită, n-am putut să mestec. Ia uite-l bă, tata Mințanu! Aoleu, spieră mă zahărul ăla! Mamă! Continuăm acest vlog din România. În China am fost acum 3 luni de zile și abia acum se postează clipul ăsta pentru că am pierdut filmările, abia le-am găsit, abia am găsit un editor care să mi le editeze. Așa că astăzi vă iau cu mine să vedeți ce fac pe aici prin România, pentru că în China ați văzut, acum vedeți în România. Uitați-vă și voi în ce mi-am pus laptopul, mi-am pus într-o pungă din asta de la NYX. Nu este reclamă sau ceva, dar mi-am uitat ambele ghiozdanele la Mitsu în mașină și Mitsu nu este acasă și eu acum trebuie să încar laptopul în geanta asta. Bine, mai mult o pungă, dar n-are nimic. Îmi vine Uber-ul în 4 minute, deci haideți să mă îmbrac și să ieșim afară. Mergem acum să-mi iau Adidas și de la spălat. Am niște Adidas la spălat de 4 luni de zile înainte să plecăm în China, deci pe bune, de 3 luni jumate, ceva de genul. Cred că s-a săturat băiatul ăsta să-i țină la el acasă, adică la atelier acolo. Așa că astăzi mi-am făcut timp și mergem să îi luăm de acolo. Sper că nu s-a supărat. O să vă arăt cât de bine au ieșit. Siguranța au ieșit bine, chiar dacă nu i-am văzut. Așa că mă duc să mă calc și revin de când iau Adidas. Am ajuns și la depozit, mi-am luat Adidas și haideți să vi arăt pentru că au ieșit chiar super bine. Cam așa arată mult mai bine. Acum erau foarte murdari și aici în spatele Adidasului era foarte rău. Vă arăt pe ecran, adică o să apară pe ecran before and after să vedeți cât de nașpa erau înainte și acum chiar arată mult mai bine. Chiar i-a ieșit super bine. Dacă vreți și voi să vă spălați Adidas și uitați-vă aici pe ecran o să apară toate informațiile. Chiar se descurcă super bine băiatul. Îmi plac foarte mult și de-abia așteptam să-i port pentru că v-am spus de 3 luni se află la el. Mi-am cerut și scuze pentru că l-am ținut atât de mult cu Adidas și acolo în atelier și chiar arată bine, chiar îmi plac și de-abia aștept să mai port din nou. Oricum, au fost niște Adidas mișto, dar mă durea călcâiul, mă băteau foarte rău. Toate șosetele albe erau galbene de la pielea asta nașpa, dar acum i-am luat din nou. Let's go! Haideți că ne-am teleportat direct la Try Academy. Am venit în vizită la copilărie să vedem ce mai fac, pentru că se apropie concursul Try Cup de pe 22 martie. Dacă vreți să vă luați bilete, aveți link în descriere. Și mai vreți să spui ceva despre concurs? Ce să mai faci? Știi cea mai tare concurs ever de pe lumea asta. Așa. Și altceva, n-am ce să mai zic. Decât să vă luați bilete de pe trycap.ro. Hai să intrăm, să vedem dacă ne așteaptă cineva la intrare. Ia vedeți cine ne așteaptă. Hola, ¿qué tal? Ma, qué cosa fai? În toate limbile vorbim. Muy bien. Vii la concurs? Da, sigur. Și da, cam atât cu vlogul ăsta. Parpi este la baie, așa că o să fac eu outro. Dacă v-a plăcut acest vlogule și dacă vreți să mai vedeți activități din astea din China, lăsați-ne un comentariu ca să fie treaba. Noi o să dăm acolo un like și o inimioară. Spuneți-ne dacă vreți să vedeți ceva anume. Totodată vă așteptăm la Try Academy, cea mai tare academie de not, și la Try Cup, cel mai tare concurs de not. Luați-vă bilete de acolo, de pe site. Iar eu, ce să mai zic, dați like, subscribe, comentariu neapărat și v-am pupat. Pa, pa!